În dialog cu doamna Ana, Zain povestea despre o fostă relație, despre cum au decurs lucrurile între el și fosta parteneră. Se mâncă în talpă circului. Ce mănâncă? În talpă. Da? Înseamnă că merge. Nu știu când să mănâncă. Când să mănâncă scarpină. Știu, și dacă nu, dacă mănâncă picioarele ei jos cu asta, e seamănă cineva vorbește supra tine. Eu până acum, în fiecare zi, se dorm, face așa, Doamne. Și înseamnă că te vorbește toată lumea. Când te lovești în cot, te pomenește sacra, în genunche te pomenește socru. Da. Ia uzi. Și dacă nu am nicio socru, nicio socră? Vei avea. Ești tinerică. Am avut socră. Da? Da, eu până acum vorbești cu ea. Bravo. Da. Și tot timpul sunt, ce faci, mami? Să vin, să luat căia de casa mea, da. Să luat căia de casa mea, face ordine, dacă eu vreau sau nu vreau. A, de aici, din... Da, da, da. București? Da, am relație super bună. Știi, când am despărțit cu fosta, e mama aia a stat 3 zile plânge. 3 zile. Cât ai stat cu... Un an jumătate. Dar am stat cu ea acasă. Acasă la da, ea? Da, la ea. Și unde stătea? La țara. Și pot da, să Znago. Te întreb de ce v-ați... Cum? Pot să te întreb, dar pot să te întreb, dar pot să nu-mi da, răspunzi. Da, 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 te rog, eu nu am nicio problemă. Pot să nu-mi răspunzi. Ea n-a vrut. Adică? Nu știu. Am lucrat cu ea, acelalt salon. Am stat cu ea tot timpul. Cred a fost... Plictisare. Și v-ați plictisit da. Unul de celălalt. Da. V-ați săturat prea repede. Da, da. Adevărat nu e bine. De celălalt. Da. Nici nu. Adevărat nu e bine. Păcat. Și eu lucrez 12 ore cu ea în salon și 12 ore cu ea acasă. Da. Și eu nu cunosc pe nimeni în fara ea. Da. Eu când stau cu ea nu e degeaba. Nu am alte prieteni, nu am, da, da, am familia aici. Și la probabil ai și sufocat. Da, da. Pentru că tu neavând pe altcineva, da, ai sufocat-o pe ea. Ai pus-o într-un glob cu tine. Știu. Și n-ai da, lăsat da. Să respire. Da, da. Cred, nu știu. Așa este. Nu, eu să zic la tine adevărat, așa este. Dar am fost rău după ea. Mamă. Ți-a părut rău? Da. Am stat cu ea prietenă aproape la 6 luni. Și acum lucrați împreună? Da. Dar în nevers. Nu e cu mine. Uh-huh. Da. Dar nu vorbești cu ea. Și, și cum e când predați durașul, vă vedeți? Mai ai nu. Niște fluturași nu, așa? Nu, nu se uite la ea, nu îți dă la ea seama deloc. Nu? Nu, pentru a greșit. Eu când îți dau încredere... Dar de ce crezi că numai ea a greșit? Ea? De ce crezi că numai ea a greșit? Pentru când a terminat relație, am stat prieten. Unul se ajută pe unul, da, să vorbim, fără nicio problemă. Dar am spus o vorbă... Și am zis, dacă tu faci așa, spune-te. Te rog, în fiecare dată, te rog, te rog, te rog, te rog. Și nu mai faci ceva la spatele mele. Vreau, știu. A zis, ok. Și a greșit, a înșelat încredere. Am zis, aia, nu faci ceva și a făcut. Fără să zică la mine. Probabil că și-a făcut o altă relație și ție nu ți-a spus. Nu e vorba de relație, nu. Nu? Nu, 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 nu. E vorba, eu greu să-ți dau încredere la cineva. Și eu am dat la ea încredere, n-am dat la nimeni din viața mea. Ea știe tot sub mine. Și e... Scuze, ea a zis, eu nu am vrut să pierd pe tine. Și n-am zis. Dar pentru mine a mințit. A fost greu pentru mine. Mai faci un pic de compromis. Da, îți spune da, un om da. Care eu am jucat în... Eu sunt divorțată. Da. Atunci... N-am gândit așa, acum, nu acum, în timp, da, am făcut da. Alt film, alte... Da. N-am crezut că și eu am vină, dar am avut. Da. Când doi oameni se despart, amândoi undeva greșesc. Da. Că unul da. Greșește mai mult. Eu am greșit mai mult. Și celălalt mai puțin, mai e altceva. Da. Dar amândoi au vină. Pentru că... Dacă tu ai greșit, poate ai greșit și din cauza mea. Aici e vina celuilalt. Pentru că n-am știut să comunic sau să acționez da. În cerințele tale. Da. Eu am crezut că fac bine cum fac. Că văd de copil, că de casă, că servici, că... Dar...
N-am acționat unde ai vrut tu. Da. Și atunci am greșit și eu. Capricile iubirii. Înțeleg că fata asta cu care ai avut o relație de un an și jumătate, da, și-ați locuit împreună la ea acasă. Da. Cum ai simțit-o? Ai simțit că își dorește o relație cu adevărat cu tine sau ai simțit că ești o situație pasageră în viața ei? De prima așa am simțit, pentru eu când am venit la România, eu nu prea știu, vorbește română bine. Așa. Și după cu timp, nu știu, am spus, cred, a fost plictisale, pentru eu lucrez cu ea. Fără ea, eu nu știu. Hai mă, lasă-mă, așa, ce doamna, eu lucrez cu ea. Așa, și fără ea, nu știu absolut nimic. Eu nu am niciun prieten. Acum am făcut prieten, cu timp când am despărțit cu ea. Ea, practic, te-a învățat limba română. Da. Te-a ajutat foarte mult ajutat ca să înveți... Da, tot și a ajutat, a găsit la mine servici. A ajutat mult rău de tot și mulțumim pentru asta. Plus asta, când eu sunt singur, am stat cu ea, n-a fost liberă. Ea nu poate face ceva, dacă vrea face ceva, nu poate pentru să stau eu singur, cum să zic, să fie milă de mine. Și a fost plictisale, eu știu asta sigur. Dar de ce să vă plictisiți și de ce să vreți să aveți o relație, dar să vă plictisiți în relația aia? Ați făcut ceva amândoi ca să nu vă plictisiți în relație? E băiat și fata, trebuie o timp liber, trebuie sta singur, trebuie o timp să fie dor de... Doar pentru el. Pentru doi, eu și ea. Uh-huh. Exemplu, când eu lucrez 12 ore, dacă ea acasă, se dor de mine. Să gândești la mine. Dacă eu față în față cu ea în fiecare zi, se pare greșeală. Eu pe viitor nu o face așa. Nu știu, Eduard, tu trebuie să ne spui. E greșit să avem o relație la locul de muncă și supraviețuiesc relațiile astea? Depinde de tipologia celor doi participanți la cuplu. Uh-huh. Adică dacă sunt personalități, sunt parteneri codependenți, care și-au construit o viață și pot trăi și așa. Sunt alte cupluri care au nevoie de spațiu. Uh-huh. Sunt alte cupluri care au nevoie de foarte mult spațiu. Fiecare tipologie de cuplu e cu caracteristicile. Asta trebuie negociat și înțeles la început. Apropo de ce spunea Giulia, că ați lăsat-o în pace. Eu mai luam la întrebări puțin. Te rog! Asta cu... Nu, glumeam. Asta cu sunt așa, nu mă schimbă nimeni dacă mă vrea așa bine, dacă nu, nu... Mai există și evoluție, da. Există adaptabilitate. Uh-huh. Adică eu dacă sunt acum cu cineva, nu pot să spun în ruptul capului că trebuie să mă accepte așa cum sunt. Că dacă eu îmi arunc pantofii pe lustră când am intrat în casă și femeia e cu curățenia, nu o să mă accepte niciodată. Deci noi trebuie să ne adaptăm după partenerul cu care o să formăm un cuplu. Asta unul la mână. Doi la mână, nu cred, Giulia, că neapărat este vorba despre etichete. Nu, evident, știi de ce nu? Pentru că da, ai dreptate, nu te cunoaște nimeni. N-are cum să spună ție, Giulie, o etichetă. Dar ce anume comentăm? Că suntem în casă să comentăm. Comentăm niște păreri, niște acțiuni, niște comportamente. Deci nu mai fi supărată că nu e vorba despre Giulia. Este vorba de ce, despre ce scoți tu pe gură și despre ce... Împărtășești tu cu ceva. Da, doar că eu când a zis și acum că eu i-am zis lui Irina că eu nu văd o relație între mine și el pe mai departe. El a fost primul care a spus chestia asta, că eu, el pe mine nu mă vede serioasă. Pe urmă a spus că eu nu văd o relație cu ea. Mi-a spus că el așteaptă să vină să cunoască fata nouă, adică eu toate chestiile astea mi le-am pus în balanță și mi-am calculat și eu. Adică nu am fost doar eu cea care am zis între noi, eu nu văd o relație. Bun. Am stat așa și am... Vreau să vă zic un lucru, apropo de ce zici tu. Cine alargă după doi iepuri, nu prinde niciunul singur, Irina. Adică avem și un exemplu, nu e...